Când Tatiana a intrat în salon, a văzut cum soacra ei era deja deconectată de la aparatul de ventilație artificială. Inima ei s-a oprit, iar medicii înregistrau ora morții. Înainte, în coridor, Tatiana auzise clar conversația asistentelor medicale. Ele discutau despre o pacientă, făcând bârfe și râzând, o distracție obișnuită pentru personalul medical. La început, femeia nu a acordat atenție discuției, fiind absorbită de gândurile ei, și nu era politicos să asculte o conversație privată. S-a concentrat doar când asistenta medicală mai în vârstă îi povestea unei asistente tinere, care abia începuse tura, despre pacientul din salonul 7. Dar Tatiana știa că salonul 7 era cel în care se afla soacra ei. Mai mult, discuția se referea, fără îndoială, la mama soțului ei, Galina Alexandrovna, deoarece era un salon cu un singur pat. Desigur, se discuta despre o rudă. Chiar dacă relațiile lor erau tensionate, Tatiana nu a putut să nu asculte. Înainte ca bătrâna să fie conectată la ventilația artificială, ea vorbea constant în delir. Era interesant. Era delir sau pocăință? Nu poți întreba rudele. Dar dacă era adevărat, atunci era pur și simplu un serial mexican. Așa ar fi raționat asistenta. Totul în delir se zbătea, se agita pe pat, ca și cum ar fi fost în agonie. Vorbea constant despre păcat, despre faptul că este vinovată. Cu ea stătea mereu Antonina. Ea mi-a povestit. Această bătrână din salonul 7. Se învinovățește. O numea pe Antonina Tatiana. La început, Antonina a crezut că doar o confundă, dar apoi a realizat că Tatiana este o rudă, poate, o fiică, nu era clar. În general, se simțea foarte vinovată față de această Tatiana, că au dat-o pe Olga cuiva. Antonina a înțeles că Olga era o fetiță nou-născută a acestei Tatiana pe care o numea bătrâna. Aceasta tot plângea, nu a murit. Olga, nu a murit, iartă-mă. Totul se repeta. Tocmai auzind ultima frază, Tatiana nu a mai putut suporta. A alergat în salonul soacrei, dar acolo totul se terminase deja. Gândurile se amestecau în mintea Tatianei. Olga este vie? Sau este delir? Este adevărată agonia? Acum nu mai are de la cine întreba. Dar cum pot uita asta, să trăiesc în incertitudine? E uimitor că tot ce au spus asistentele a avut un impact atât de puternic asupra femeii, încât nu și-a dat seama imediat că, în primul rând, ar trebui să-l sune pe Victor și să-i spună că mama lui a murit. O altă sarcină cu stea. După ce a respirat adânc și a expirat, Tatiana a decis că problemele trebuie rezolvate pe măsură ce apar. În primul rând, un apel lui Victor. Pregătind textul, a format numărul soțului. Victor, vino repede. Galina Alexandrovna nu a mai fost. El nici măcar nu a răspuns. S-a deconectat imediat. Acum va veni repede. Slavă Domnului, a gândit nevestă. A scăpat de un dialog înfricoșător. Cel puțin, la telefon. Acum, sarcina numărul 2. Trebuie să merg la postul asistentelor și să vorbesc cu fetele. Tatiana mergea nervoasă pe coridor. Capul ei era amețit și o puțin greață de la groază și nervi. Ziua era excesiv de bogată în emoții. La post, stătea o fetiță foarte tânără, probabil, cea căreia i-au povestit povestea. Bună ziua, i s-a adresat Tatiana. Am devenit o ascultătoare involuntară a conversației voastre cu colega. Eu sunt Tatiana, ruda pacientei din salonul 7, Galina Alexandrovna. Fata a palidit și s-a schimbat la față. Probabil, s-a speriat foarte tare de posibilele acuzații și plângeri pentru bârfe și discuții despre viața personală a pacienților. Tatiana a realizat rapid că așa nu va obține nimic și trebuie să o calmeze imediat pe fată. A schimbat tactica. Îmi pare rău, conversația voastră m-a interesat, pentru că, în general, Olga este fiica mea. Am îngropat-o acum aproape 2 ani. Tatiana nu a mai putut suporta și o lacrimă i-a curs pe obraz, iar din celălalt ochi a început să picure imediat. Dar măcar fata de vis-a-vis și-a schimbat imediat expresia feței de la defensivă la extrem de empatică. Acest lucru i-a dat puterea de a continua monologul teribil. Am auzit că înainte de moarte, Galina Alexandrovna a spus. A continua era pur și simplu de neimaginat. Nu mai avea putere. Tatiana se sufoca. Fata nu a reacționat imediat, probabil, neînțelegând cum să reacționeze. Așteptați, voi chema pe Vera Iosifovna și vă voi aduce apă și un calmant. Tatiana a dat din cap fără putere și s-a așezat pe un scaun care era aproape. Pierzând noțiunea timpului, femeia s-a cufundat din nou în gândurile ei. Este imposibil, nu-i așa?
A început să alunge speranța și imediat s-a cufundat din nou în gânduri despre faptul că tot ce a spus soacra ei ar putea fi adevărat. Nefericita încerca să se convingă că este imposibil, pentru a nu suferi mai târziu, când speranța se va spulbera în fața realității dure. Pe de altă parte, mintea vicleană îi sugera noi argumente în favoarea faptului că ar putea fi, de fapt, adevărat. Este imposibil să pronunți asta despre tine, cu atât mai puțin cu voce tare. Fiica Olga, micuța ei Olga ar putea fi vie? Dar cui ar fi putut să o dea? Ce nebunie! Dintr-o stare aproape inconștientă, Tatiana a fost scoasă de faptul că cineva o zgâlâția cu putere de umeri. A ridicat ochii fără putere. O față cunoscută. Ah, da! Cu un mare efort de voință, femeia și-a amintit. Era acea asistentă șefă pe care tânăra asistentă promisese să o cheme. Vera Iosifovna o zgâlâția pe Tatiana de umeri. Fiecare gând despre boală îi era extrem de greu mamei. Mi-ați vrut să mă vedeți? Vera Iosifovna stătea deasupra ei și ținea în mâini un pahar de hârtie. Probabil, aceasta era apa promisă cu calmantul. Da, îmi pare rău. Am ascultat din greșeală conversația voastră despre ultimele, se pare, cuvinte ale soacrei mele, pacienta din salonul 7, care tocmai a murit. Vera Iosifovna a dat din cap în tăcere. Tatianei era deja greu să poarte această conversație, iar monologul era și mai greu. Înțelegeți, am auzit ceva despre pocăința față de Tatiana. Eu sunt. Iar Olga este fiica mea decedată. Femeia a dat din cap din nou, fără să spună un cuvânt. Am auzit că ați spus că soacra mea, Galina Alexandrovna, înainte de moarte a spus că Olga nu a murit. Tatiana nu a mai putut vorbi. Lacrimile o sufocau. Aștepta o reacție din partea asistentei, privindu-o de jos în sus, cu ochii plini de durere și lacrimi. Se pare că inima nu este piatră, a spus Vera Iosifovna. Eu doar am spus ceea ce mi-a spus Antonina Mihailovna, asistenta pe care ați angajat-o pentru a sta non-stop lângă pacientă. Ar fi mai bine să vorbiți cu ea. Acum nu este în spital, din câte știu, dar ar trebui să aveți contactele ei. Da, desigur. Ei bine, ar fi mai bine să vorbiți cu ea. Altfel, voi repeta doar, ca la telefonul rupt, sau voi distruge speranța în voi, sau voi oferi o falsă. Tot ce am reținut, ați auzit deja. Era evident că Vera Iosifovna simțea sincer compasiune și încerca să ajute. Da, mulțumesc. Voi lua legătura cu ea. Nu pentru ce. Îmi pare rău. Probabil, conversația noastră vi s-a părut cinică și dură, dar dacă nu te abstrezi în astfel de muncă, înțelegi, acceptați condoleanțele mele. Mulțumesc. Tatiana a zâmbit printre lacrimi către Vera Iosifovna, compasiunea și scuzele ei au atins foarte mult inima femeii. Când asistenta a plecat, toate gândurile femeii nefericite erau despre cum să vorbească cu Victor, cum să-i spună ce s-a întâmplat și să-l convingă să discute cu asistenta. Numai ea putea aduce lumina asupra ceea ce s-a întâmplat, iar Tatiana trebuia să audă de la sursa primară tot ce a spus soacra ei cât mai detaliat. Voia să înțeleagă și era hotărâtă. Tatiana nu-și găsea locul de la emoție, nici măcar nu putea să stea. Totul se învârtea în jurul coridoarelor spitalului și al recreațiilor. Neputând suporta, a ieșit afară. În primul rând, acolo putea aștepta soțul și chiar să vorbească cu el fără martori. În al doilea rând, îi lipsea aerul, nu putea să respire. O tensiune colosală și o neliniște o înghițeau complet. De obicei neatență, aici a văzut o siluetă cunoscută la porțile interioare ale spitalului municipal și a alergat cu toate puterile către soț. Deja îi ieșise din cap că, de fapt, soacra a murit și că fiul Tatianei trebuie să-și exprime condoleanțele. Se pregătiseră atât de mult pentru moartea Galinei Alexandrovna, încât nu au avut aproape deloc emoții pe această temă. Mai mult, Tatiana a fost cuprinsă de speranța că copilul ei mort născut este viu, ce mamă nu ar face-o să uite totul pe lume. Victor! Victor! A sărit femeia în brațele soțului. De ce strici? Liniștește-te! Mama a suferit. Am vorbit despre asta de mult. De unde atâtea emoții puternice? Tatiana s-a uitat nedumerită la Victor, clipea din ochi. Nici măcar nu a înțeles imediat despre ce vorbește. Hai să ne așezăm pe bancă. Trebuie să vorbesc urgent cu tine. Ea l-a luat cu încredere de braț. El a încercat să se opună. Ne așteaptă. Trebuie să completăm documentele. Asta este mult mai important. Hai! L-a dus pe soț pe o bancă în mijlocul unui pitoresc parc spitalișesc. Era primăvară, vremea era minunată afară, soarele strălucea, era cald,
Păsările cântau, florile de țelină înfloreau, iar aroma ei îmbia totul din jur. Această atmosferă din jur o îmbăta și mai mult pe Tatiana și o făcea să creadă că totul este realitate, nu o glumă rea a soacrei neîndrăgite. Nu știu de unde să încep. Tatiana își răsfoia degetele, se juca cu mâna. Nervozitatea se făcea simțită. Cum să-i povestească această poveste incredibilă soțului, nu înțelegea deloc. Deci tot timpul, cât a așteptat, părea că va găsi cuvintele potrivite. Dar când l-a văzut, expresia feței lui și ochii s-au pierdut. Căci înainte de moarte, Galina Alexandrovna vorbea constant în delir. În general, asistenta, Antonina Mihailovna, a auzit cum se pocăia, că este păcătoasă și că copilul nostru, fiica noastră, este vie. Olga este vie, așa a spus mama ta. Ce? Ai înnebunit! Soțul se uita cu suspiciune și neîncredere. De fapt, în ultima vreme, mama nu putea vorbi. Era pe ventilație. Da, înainte de asta. Asistenta a spus asistentelor. Tatiana, înțelegi ce este delirul, febra morții? Poate ai dreptate. O astfel de reacție bruscă, de respingere, nu se aștepta deloc și s-a pierdut, dar totuși, se poate verifica, să vorbească cu asistenta, să afle exact ce a auzit și... Așa, ai înnebunit complet. Mama mea a murit, nu-ți amintești? Trebuie să mă revin, să rezolv toate problemele, să trec prin cercurile iadului birocratic. Credeam că mă vei ajuta, iar tu ce ai gândit? Vreau doar să verific. Sub influența soțului, din vechea determinare nu a mai rămas nimic. Tatiana pur și simplu mormăia. Ce să verific? Am îngropat copilul împreună. Apropo, la inițiativa ta, nici măcar nu am deschis sicriul. Te-au avertizat, te-au sfătuit să nu faci asta. Dar ție nu-ți pasă. Am dormit o lună întreagă după aceea. Soțul a câștigat din nou și a convins-o. Tatiana nu mai avea o părere proprie. Astfel, o femeie hotărâtă s-a transformat într-un copil naiv în propriul ei ochi în doar 3 minute de conversație cu soțul. Ca de obicei, de altfel. Nu mai rămânea nimic de făcut, Tatiana s-a supus și a mers după soț în spital pentru a rezolva problemele legate de organizarea înmormântării soacrei. Următoarele 3 zile nu a putut să respire și să fie singură cu gândurile ei. Era mereu ocupată. Se învârtea literalmente ca o veveriță în roată. Rezolva probleme cu agenția de servicii funerare, coordona toate acțiunile, asculta condoleanțele rudelor și cunoscuților. Totul era pe umerii ei. Victor stătea în pat și suferea. Înmormântarea Galinei Alexandrovna, datorită eforturilor nurorii, a fost organizată la un nivel corespunzător și a decurs fără excese. Revenind acasă după acesta, soțul a plecat din nou de la Tatiana cu vechea narațiune: sunt atât de nefericit. Lăsați-mă toți în pace. Tatiana a ajuns în sfârșit în singurătate. Toate evenimentele din zilele anterioare s-au șters instantaneu din memorie, iar gândul despre ultima zi de viață a soacrei nu-i dădea pace. Acea voce a asistentei care repeta cuvintele bătrânei răsuna în capul ei. Vreau să știu cuvintele exacte ale Galinei Alexandrovna și să le verific. Este rău? Este o raționare nebunească? Eu sunt mamă. Acest lucru mă privește mai mult decât pe oricine altcineva. Așa raționa Tatiana în sinea ei. Viața cu o soacră autoritară, chiar despotică, și un soț egocentric a învățat-o că propriul eu și dorințele ei trebuie să fie puse pe plan secund. De aceea, în ciuda dorințelor arzătoare și a semnalelor intuiției că nu totul este în regulă în această poveste, totuși nu putea să-și acorde o indulgență pentru a acționa așa cum dorea ea. Poate că, dacă Victor ar fi găsit puterea să se comporte corect și responsabil, să respecte sentimentele soției, totul în viața lor s-ar fi desfășurat diferit. Dar probabil că nu putea. Era împotriva naturii lui. Adevărul este că povestea nu suportă conjunctivul. Ce mai acum? Stând noaptea în singurătate în patul conjugal, când soțul s-a izolat din nou și stătea în biroul său, a decis să meargă împotriva cuvintelor soțului. Tatiana a realizat că a vorbi cu el nu mai are sens și trebuie să acționeze singură, fără a căuta un alt compromis. Pentru că acest compromis, căutarea lui disperată, se va termina din nou cu faptul că opinia soției nu va fi luată în considerare. Odată ce decizia a fost luată, tot ce rămânea era un plan clar de acțiune. Tatiana a gândit frenetic, ea însă și-a negociat cu Antonina Mihailovna pentru a oferi servicii. Numărul a fost dat de un coleg al lui Victor, care de asemenea a avut recent un rudă grav bolnavă. Numărul de telefon mobil era, desigur, salvat, dar voia să discute personal cu Antonina Mihailovna, față în față, așa că ar fi fost mai util. De aceea, apelul părea ultima opțiune.
O idee bântuia prin cap, dar Tatiana nu putea să o prindă. Exact. Când Galina Alexandrovna a fost transferată la ventilație, au renunțat la serviciile asistentei, nu mai era o necesitate extremă. Deci concedierea nu era în planurile lor. Pur și simplu au fost rugați să o cedeze pe Antonina Mihailovna, deoarece femeia s-a dovedit a fi un profesionist uimitor. A cerut și un coleg al lui Victor, doar de la o altă catedră a universității. Cum îl cheamă? Tatiana încerca frenetic să-și amintească numele de familie. Nu reușea deloc. Se învârtea pe limbă, dar nu putea. Se pare că sub aceste gânduri agitate, femeia a adormit și a visat niște prostii, coșmaruri. Victor a trezit-o, cerându-i să pregătească micul dejun, să călce anume cămașa gri, și nu putea găsi cravata neagră. Soția se ocupa de problemele casnice și de îngrijirea soțului, iar gândurile nocturne s-au retras pe plan secund. Doar după ce l-a condus pe bărbat la muncă și, în sfârșit, a stat jos pentru a bea o ceașcă de cafea de dimineață, a fost lovită ca de fulger de Kvaștanski, numele acestui coleg care a cerut să cedeze asistenta pentru mama lui. Fără a mai amâna nicio secundă, Tatiana a format numărul de informații al spitalului municipal, unde se afla și soacra ei. Din amintiri, mama colegului se afla acolo. Tatiana a acționat pe noroc, iar norocul i-a surâs. O asistentă prietenoasă de la informații i-a spus că Kvaștanska se află la secția de cardiologie în salonul 3. Fără a pierde timpul, Tatiana a alergat să se pregătească pentru spital. La ușă, în vestibulul principal, a avut sentimente ciudate. I se părea că nu se va mai întoarce aici. Dar cum? Nu a trecut o săptămână, iar Tatiana merge din nou pe coridoarele cunoscute, doar că în altă aripă a imensului clădiri. În timpul în care soacra ei a stat aici, Nora a învățat această clădire ca pe cele 5 degete. Cunoștea aproape fiecare paznic și asistentă, așa că a intrat fără probleme în secția de cardiologie de care avea nevoie, deși era încă departe de orele de primire. Iată și ușa salonului 3. Tatiana a suspinat greu și a bătut. A răspuns o voce cunoscută. Acesta, fără îndoială, era vocea Antoninei Mihailovna. Tatiana și-a băgat capul, a salutat și a cerut femeii să iasă câteva minute. Asistenta s-a schimbat la față când a văzut-o pe fosta clientă. A ieșit aproape imediat, fără a se face așteptată. Bună ziua! Pe fața asistentei se citea o frică evidentă. Bună ziua! Îmi pare rău că vă deranjez la muncă, dar am o conversație foarte urgentă. Tatiana se uita la femeie, care tăcea și nu arăta nicio emoție. Înțelegeți, am aflat de la asistentele secției că soacra mea este în agonie. Vorbea constant. Aș dori să clarific ce anume a spus. Nu mă amintesc nimic de genul acesta. Antonina Mihailovna a refuzat, în plus, și-a încrucișat brațele pe piept într-o poziție defensivă. Îmi pare rău. Vă rog, încercați să vă amintiți. Tatiana aproape că o implora. Înțelegeți, este o chestiune de familie foarte importantă. Nu mă amintesc nicio conversație. Femeia stătea ferm pe poziția ei. Tatiana a decis să acționeze asupra celui mai dureros lucru pentru ea personal și pentru fiecare femeie în general. Înțelegeți, este vorba despre copilul meu. Vă rog, vă implor. Vă rog. Fără să se aștepte la așa ceva, Tatiana a simțit că lacrimile îi curg pe obraze. Îmi pare rău, nu pot ajuta. Antonina Mihailovna părea complet de neclintit. Dar asistentele au auzit ceea ce nu puteau lua de la tavan. Aceasta este o informație foarte personală. Tatiana a fost pur și simplu șocată de această reacție. Întrebați pe ei de unde și ce au luat. Îmi pare rău, trebuie să lucrez. Fără a-i da Tatianei timp să se recupereze, Antonina Mihailovna a intrat în salon și a închis ușa în urma ei. Tot ce s-a întâmplat în ultimele 10 minute părea pur și simplu incredibil. Nu era atât de greu să repeți vorbele Galinei Alexandrovna? Cine ar putea să fie afectat? Dacă a fost delir în agonie, de ce să ascundă? De ce să întrerupă conversația atât de brutal? Tatiana, cufundată în gândurile ei, mergea pe pilot automat. S-a trezit deja pe aceeași bancă din adâncul parcului, pe care se explica cu Victor acum câteva zile. Părea că a fost cu mult timp în urmă. Lângă ea stătea un pacient al spitalului, ceea ce era evident din costumul său sportiv și din brațul și capul gipsate. El i s-a adresat. Nu te deranjează dacă fumezi? Te rog. Tatiana abia ieșise din gândurile ei. Poți să mă servești? Serviți-vă. Pe sănătate, dacă este potrivit. I-a întins politicos o țigară și i-a adus un bricheta pentru a aprinde. Îți mulțumesc.
Făcând prima tragere, Tatiana a început imediat să tușească. Oh, poate nu ar trebui? Se pare că ai renunțat de mult. De mult. Îmi cer scuze pentru curiozitate. S-a întâmplat ceva cu tine? Aici nu prea vin oameni veseli, dar tu ești cea mai tristă dintre cele mai triste. Da, din păcate, s-a întâmplat, a spus Tatiana și a tăcut. Și atunci, pentru prima dată în viața ei, a cedat unui impuls interior. Îmi cer scuze, pot să te întreb ceva? Desigur. Bărbatul părea interesat și o privea cu entuziasm pe interlocutoare. Dacă s-ar întâmpla să afli că cel mai teribil eveniment din viața ta, de fapt, nu s-a întâmplat, să spunem așa, există o probabilitate, ai începe să investighezi totul în detaliu sau nu ai săpăta vechile răni pentru a nu te răni și mai mult? Nu am înțeles. Nu s-a întâmplat, ai spus? Dar, de exemplu, ai aflat că ai putea fi mințit. Și cum aș trăi cu gândul că aș fi putut preveni o durere ulterioară din amintirile despre, cum ai spus, cel mai teribil eveniment din viață, dar nu am făcut nimic? Este o întrebare simplă, iar ochii ei sincer surprinși și neînțelegători au întors totul în interiorul femeii slabe. Ai dreptate. Tatiana a stins repede țigara și a aruncat restul în coș. Acea privire a interlocutorului și neînțelegerea sinceră a zbuciumului ei i-au dat un impuls puternic de acțiune. Îți mulțumesc foarte mult. La revedere! Nu pentru ce? Bărbatul, al cărui nume probabil va rămâne pentru Tatiana o enigmă, a fost șocat. A fost extrem de surprins de schimbarea de dispoziție și energie pe care a provocat-o, ceea ce i s-a părut o întrebare simplă. S-a uitat în urma ei, cum Tatiana alerga cu ușurință pe alea parcului către porțile principale. Instantaneu s-a conturat un plan de acțiune. Tatiana a decis să ceară ajutorul celei mai bune prietene, pe care o cunoștea bine încă din școală. Sincer, Elena era cea mai apropiată persoană din viața Tatianei. Tocmai cu ea a trăit moartea fiicei. Din inspirație și entuziasm, Tatiana nici măcar nu și-a dat seama că, de fapt, ar fi trebuit să sune la telefon și să coordoneze vizita. În general, la prânz, pe pragul apartamentului Elenei a apărut o prietenă foarte agitată. Bună! S-a întâmplat ceva? Știind-o pe Tatiana ca pe o persoană inteligentă și foarte discretă, Elena a fost extrem de surprinsă de apariția ei neașteptată. Bună! Îmi pare rău, doar când am sunat la sonerie, mi-am dat seama că ar fi trebuit să te sun și să întreb dacă pot să vin așa. Totuși, natura a învins, iar acum Tatiana se simțea foarte jenată că a deranjat o persoană fără a cere permisiunea. Ei bine, judecând după fața ta, s-a întâmplat ceva foarte important. Intră! Dacă sunt sinceră, foarte. Intră în bucătărie. Tocmai m-am trezit. Am fost de serviciu. Iată, mănânc și în același timp pregătesc prânzul pentru ai mei. Probabil, justificând dezordinea, a explicat femeia cu rușine. Pot să am apă? Tatiana nu era deloc interesată de dezordine. Îi era foarte sete, deoarece aproape alergase către casa prietenei. Nu mai putea aștepta să-și înceapă povestea, dar gâtul îi era uscat. Când micile detalii au fost rezolvate, Elena a împins un carafă cu apă către femeie și i-a dat un pahar, iar aceasta a trecut imediat la cel mai important lucru. Îmi pare rău, dar povestea va fi lungă. Am nevoie de sfatul tău și, poate, de ajutor. Elena nu a spus nimic, doar a dat din cap. Ea a fost pur și simplu șocată că Tatiana este capabilă de o astfel de manifestare tumultoasă a emoțiilor. Cunoașterea ei de mai bine de 10 ani nu i-a arătat niciodată o astfel de stare. Prietena asculta cum Tatiana povestește o istorie complet incredibilă. La început, s-a gândit că bătrâna, desigur, doar delira. Dar, ca femeie, ca mamă, înțelegea perfect starea prietenei și știa că un vierme de îndoială este deja un motiv serios de a reflecta. Și când i-au povestit cum a reacționat și cum a vorbit îngrijitoarea, nu mai erau îndoieli, clopotul a sunat. Ce crezi? A întrebat-o Tatiana imediat după ce a terminat povestea. Că povestea este extrem de ciudată. Sincer, cel mai mult mă deranjează reacția acestei Antoninei Mihailovna. De ce să nu povestească pur și simplu delirul agoniei rudei? Ce este atât de secret și ascuns în asta? Ce este de ascuns? Aveam multe îndoieli. Nu mă considera nebună, dar cred că Dumnezeu mi-a dat un semn. Am ieșit din spital complet dezorientată, ca și tine acum, și am întâlnit o persoană în parcul spitalului. Probabil, văzând expresia feței mele, m-a întrebat ce s-a întâmplat, iar eu am decis impulsiv să fac un test al străinului. Să întreb fără detalii dacă ar începe să sape cea mai mare durere din cauza unei mici îndoieli. Căci nu sunt prost,
Nu am înnebunit și înțeleg perfect că speranțele mele ar putea cădea. Cel mai probabil, vor cădea. S-a corectat ea însă și. Și știi ce mi-a spus? Dar cum voi trăi cu asta? Este foarte exact. Înțelege că realizez perfect că mă consider pe mine o nebună care se agață de opai rupt. Dar, Elena, dar dacă este adevărat? Cum voi trăi și voi ști că, poate, fetița mea este în viață? Elena a tăcut. Tatiana, ai văzut copilul în sicriu? În sfârșit, a întrerupt tăcerea. Da, am cerut să deschidă capacul sicriului, dar nici măcar nu mi s-a permis să mă ating. Ah, am înțeles la ce te referi. Nu am nicio îndoială, Elena, că în sicriu era un nou născut, că sub piatra funerară cu numele fiicei mele cineva este îngropat. Nu am nicio îndoială în asta, dar de unde să știu că este copilul meu? Nu am cu ce să compar. Nu mi-au arătat fiica la naștere, au dus-o imediat, iar după câteva ore a venit medicul șef, șeful secției de nașteri, și mi-a spus, în general, știi restul singură. Raționamentele sunt corecte și este de ce să ne gândim și să încercăm să ne dăm seama. Nu contest asta. Tatiana, voi ajuta cu tot ce pot. Și sunt cu tine. Mulțumesc. Apreciez foarte mult asta. Dar, de fapt, am nevoie de ajutorul tău pentru a-l convinge pe Oleg să mă ajute. Oleg este polițist. Ce vrei de la el? Ce fel de ajutor? El este avocat. Trebuie să rezolv o problemă. Cum să fac asta? Deocamdată nu vreau să implic oameni străini în această afacere. Desigur, dacă el refuză, ce vrei, nu te mai lungi, vorbește. Prietena a întrerupt-o abrupt pe Tatiana. Vreau să fac o examare. Ai înnebunit? A oftat Elena. Bine, să zicem. Există o altă modalitate de a dovedi că în mormânt se află acel copil pe care l-am născut. Elena s-a gândit profund, evaluând raționalitatea argumentelor. Adevărat, nu există altă variantă, a judecat ea în sine. Deci vrei să comanzi o cercetare genetică a rămășițelor? A evitat intenționat cuvântul copil, băiețel sau fiică în contextul acestei teribile activități. Părul îi se ridica în cap. Nu-i venea să creadă că prietena este de acord cu asta. Exact. Dar Victor? Va da el acordul? Desigur, nu. M-a sufocat deja atunci când doar voiam să pun întrebări îngrijitoarei. Nu sunt sigură că acordul lui îmi este necesar. Eu sunt mamă. Asta vreau să discut cu soțul tău. Trebuie să înțeleg toate nuanțele. Da, prietena, pe de o parte te înțeleg, pe de altă parte, totul este o astfel de barbarie și întuneric. Îți repet încă o dată, nu sunt o psihopat, nu mi-am băgat în cap ceva imposibil. Sunt pregătită pentru discuții, sunt pregătită să ascult variante, dar am gândit deja de 100 de ori din diferite unguri, nu există altă cale. Bine, Oleg va veni curând de la serviciu. Te vei așeza, eu îi voi explica mai întâi calm totul. Îi voi povesti, ca emoțiile tale și ochii tăi care arde nebunie să nu-l respingă din prima. Bine? Desigur. Și între timp, te rog, mănâncă. Altfel, de la tine au rămas doar ochii. Te-a epuizat complet soțul tău cu mama lui. Tatiana nu s-a opus și a fost de acord atât cu borșul, cât și cu ceaiul cu plăcintă. Era într-adevăr flămândă, dar până la propunerea prietenei nu simțise asta. În al doilea rând, a decis să nu conteze prietena în chestiuni minore pe care le putea îndeplini, pentru a-și da un avantaj în a se opune la ceea ce avea o importanță colosală. Oleg a venit când Tatiana termina de băut ceaiul. Copiii sunt luați astăzi după cercuri de către soacra ta, așa că nu te îngrijora, ai timp din plin. Cu aceste cuvinte, Elena a ieșit din bucătărie, a spus ceva în șoaptă soțului ei și au ieșit din hol în dormitor. Tatianei era insuportabil să știe ce vorbește Elena și cât de nebună apare în povestea prietenei. Dar vocile aproape că nu se auzeau. Vorbirea era de neînțeles. Uneori, în tăcerea completă a apartamentului, în care se auzea doar tic-tacul liniștit al ceasului, se auzea o voce excitată și ridicată a lui Oleg, dar cuvintele precise erau imposibil de înțeles. În cele din urmă, soții au venit în bucătărie. Elena avea un aspect vinovat, iar Oleg era evident iritat. Inima Tatianei a căzut în călcâie și a trecut prin minte gândul, acum mă va trimite fără discuții. Salut, Tatiana, a început bărbatul cu o voce destul de calmă. Elena mi-a povestit totul și consider că toate acestea sunt prostii, sincer. Era pregătită să se apere și tot timpul petrecut în singurătate își construia argumentele astfel încât să se prezinte ca o persoană rațională. Bine, Oleg, te rog, ascultă-mă atunci, dă-mi încă 5 minute din timpul tău. Tatiana vorbea foarte calm, fără emoții.
Înțelegea perfect că Oleg îi este foarte necesar ca ajutor și nu putea să se retragă. Uite, am aflat că soacra mea a spus pe patul de moarte că este păcătoasă, că este vinovată, că fetița este în viață. Tatiana a văzut că Oleg deja deschide gura să o întrerupă și a oprit imediat. Nu mă întrerupe, te rog. Știu că Elena a povestit totul, dar promit că voi fi concisă și voi trece doar prin fapte. Bărbatul a dat din cap cu greu, iar ea a continuat, puțin mai grăbită, pentru a nu-i da șanse să o întrerupă. Nu știu dacă știi sau nu, dar fetița mea nu am văzut-o, decât de la 1 metru distanță, când ea zăcea în sicriu. Nu mi-au arătat-o la naștere. Cauza morții era consemnată ca hipoxie fetală. Din păcate, aceasta este o situație destul de frecventă. Nu contest diagnosticul. Dar mă îndoiesc că am îngropat copilul meu. Înțelegi? Nu este din senin. Nu sunt o mamă nebună de durere. Nu sunt în depresie. Am acceptat moartea copilului meu atunci și nu am avut îndoieri. Elena nu va contrazice. Elena în colțul bucătăriei dădea din cap cu insistență în sprijinul cuvintelor prietenei. Oleg, agonia este posibilă. Delirul unei persoane grav bolnave și pe moarte este posibil. Nu voi contesta nici eu. Dar pur și simplu nu înțeleg de ce această îngrijitoare, Antonina Mihailovna, s-a închis atât de tare și a refuzat categoric să vorbească cu mine. De ce nu mi-a povestit, dacă anterior a povestit în detaliu tuturor asistentelor din secție? Răspunde-mi pur și simplu, ca tată, în locul meu. Nu ai avea întrebări. Nu este clar ce l-a convins pe bărbat, dar discursul Tatianei a avut un impact mare asupra lui. Este clar că, atunci când a intrat în bucătărie, intenționa să o alunge cu aceste idei stupide. Evident, a făcut-o să se răzgândească. Bine înțelegi că, în urma expertizei, ar putea să se dovedească că aceasta este fiica ta? Desigur. Și înțeleg și, mai mult, accept dinainte durerea pe care mi-o voi provoca singură. Și ești sigură că această cunoaștere te va liniști? Oamenii se împart în 2 categorii, care, în ciuda a tot, sunt gata să trăiască, băgându-și capul în nisip ca un struț, și cei care, în ciuda a tot, vor să știe totul așa cum este, să cunoască adevărul. Vreau să știu adevărul, oricum ar fi. Am spus deja lui Elena și repet, nu vreau să trăiesc cu asta, ca acest gând să mă mănânce și să pun totul sub semnul întrebării, vreau să știu cu certitudine. Dacă aceasta este fiica mea, îmi va fi greu, foarte greu, dar eu aleg asta și nu am iluzii. Raționamentele sănătoase l-au convins pe Oleg că ea nu are dreptul ca mamă să știe. Dacă are îndoieri și are instrumentele pentru a pune toate punctele pe i, să o facă. Datoria lui este să tacă. Bine, mă voi înțelege cu băieții de la expertiză. Totul va fi legal. Va trebui să plătim la casierie pentru cercetarea ADN a rămășițelor pentru a determina gradul de rudenie, iar în ceea ce privește examarea, vom acționa prin procedura de reînhumare. Este mult mai simplu de făcut. Ești de acord? Mă voi înțelege și vom merge pe o șmecherie. Ai acolo un loc de familie, nu-i așa, îmi amintesc? Tatiana a dat din cap, neînțelegând unde vrea să ajungă soțul Elenei. Acolo este un loc liber. Vom muta mormântul cu 1/2 de metru. De ce? Dacă Tatiana se abține de la întrebări suplimentare, temându-se să nu-l sperie pe Oleg, Elena s-a arătat interesată de proces. La cererea rudelor și cu aprobarea administrației cimitirului, se desfășoară destul de des procedura de reînhumare a rămășițelor. De obicei, desigur, aceasta este o problemă de transportare a rămășițelor de la un cimitir la altul sau chiar în alt oraș sau țară. Dar formal, se poate face și în cadrul aceluiași cimitir. Așa că Tatiana va scrie o cerere pentru reînhumare. Vom extrage rămășițele, cu acordul mamei vom efectua cercetarea, iar apoi le vom reînhuma, nu în același mormânt, ci cu 1/2 de metru mai departe. Înțelegi? Explica răbdător Oleg, întorcându-se către soția sa. Dar de ce? Elena dorea să pună, probabil, o întrebare de clarificare. Elena, discutăm mai târziu cu tine. Tatiana, ai întrebări? Nu, am încredere în tine și nu am cuvinte să exprim cât de recunoscătoare îți sunt pentru ajutor. Desigur, Tatiana era ipocrită. Era o mulțime de întrebări, dar toate puteau fi adresate mai târziu, căutând pe internet. Nu dorea deloc să-l tortureze pe Oleg, temându-se în continuare că el ar putea refuza în orice moment. Bine, îmi va lua câteva zile și voi aranja totul și te voi suna. Așa s-au înțeles. Tatiana mergea acasă și se gândea cum va trăi în aceste zile și cu ce se va ocupa pentru a nu gândi constant și a nu rula aceste gânduri în cercuri infinite. Spre surprinderea ei, a reușit să se abstrezeze și să se ocupe cu altceva. Când gândurile o copăleșeau,
Nu lăsa să pătrundă speranța, se liniștea și își spunea că face asta doar pentru a se asigura. Nu există șanse ca în sicriu să fie alt copil decât al ei. Oleg a sunat cu adevărat după 2 zile și a spus că o așteaptă a doua zi la ora 10 dimineața la clădirea administrației cimitirului unde este îngropată fetița. Cum a rezolvat bărbatul totul atât de repede, nu știa și încerca să nu se implice. Oleg i-a dat o mulțime de acte de semnat și cereri de completat, ea a făcut totul fără întrebări, așa cum i s-a spus. Oleg a luat cu el toată grămada de documente, a intrat într-un birou. S-a întors după aproximativ 15 minute și a comandat: "Să mergem." "Deja la mormânt?" "Da, am făcut aranjamente." Și muncitorii au fost trimiși, iar băieții de la expertiză sunt pe cale să ajungă. Au sunat deja. Tatiana nu credea că totul se întâmplă cu adevărat. Se sufoca, aproape alergând după bărbatul care era obișnuit să meargă repede. A sosit ora X, la mormântul fiicei Tatianei s-a adunat o mulțime de oameni, pregătiți să înceapă lucrul. După ce au terminat toate formalitățile, verificând documentele la fața locului, au început. Au demontat monumentul din granit și au început să sape. Când sub lopeți s-a auzit un zgomot de ciocnire cu ceva tare, evident, capacul unui mic sicriu, experții au coborât. "Tatiana, ești pregătită? Spectacolul este teribil. Îți recomand cu tărie să te îndepărtezi. Îți promit că voi fi aici și voi avea grijă de tine." Tatiana abia acum și-a dat seama că rămășițele, cel mai probabil, nu s-au scheletizat încă și ceea ce va vedea nu va putea uita niciodată. Așa că a ascultat sfatul prietenului și s-a îndepărtat la aproximativ 20 de metri pe alee, stând cu spatele, întorcându-se de la locul unde se desfășura munca minuțioasă. După aproximativ 40 de minute, Oleg a alergat spre ea, atinând-o ușor pe umăr. Când s-a întors spre el, a rămas șocată. Îl cunoștea de mulți ani și nu-l văzuse niciodată cu o astfel de expresie pe față. Tatiana nu a rezistat. "Ce? Vorbește!" "Tatiana!" El era fără suflare. "Acolo este cadavrul unui băiețel nou-născut. Mai mult, nu-și mai aduce aminte nimic. A leșinat." A revenit în simțiri când unul dintre experți o lovea ușor pe obrajă cu palmele, iar Oleg o ținea încă sub braț, ca să nu cadă pe pământ. "Nu mi s-a părut? Ai spus cu adevărat asta?" A fost prima întrebare pe care Tatiana i-a adresat-o lui Oleg, el însuși era șocat și tăcea. Pauza a fost întreruptă de expert. "Sunt convins, acesta este un băiat. Se vede atât din schelet, cât și din țesuturile moi care au fost păstrate. Se poate determina sexul fără îndoială." "Cum este posibil?" "Nu am idee," a răspuns expertul la întrebarea retorică. "Vom face expertiza ADN. Vom lua probe de la mamă," a întrebat el, adresându-se polițistului. "Cred că trebuie să chemăm grupul de investigație," a spus Oleg. "De ce?" Tatiana nu conștientiza pe deplin ce s-a întâmplat. Pentru că, pe de o parte, în documente în mormânt se află o fetiță nou-născută, fiica ta, iar acolo este un băiat. Pe de altă parte, cauza morții nu a putut fi stabilită în urma examinării inițiale. Poate că nu a fost o moarte violentă, sau poate că a fost orice altceva. Acum nu mai este treaba ta, Tatiana." A deschis gura de uimire. Orice altceva. Se aștepta la orice, dar nu la confirmarea că a îngropat un alt copil. "Tatiana, acum voi suna la Elena. Să vină și să te ia de aici. Nu mai ai ce căuta aici. Cu siguranță, investigatorul va dori să vorbească cu tine astăzi. Voi spune că ești la mine. Bine?" Nu mai avea putere să se opună. A dat din cap în semn de acord. Elena a sosit după aproximativ 30 de minute și, văzând mulțimea, a alergat spre soțul ei. "Adevărat?" El a dus-o pe femeie deoparte. "Mergeți! Voi veni și voi povesti totul. Voi încerca să aflu cât mai multe." "Așteaptă, Oleg, spectacolul este foarte înfricoșător. Este clar vizual că este un băiat?" a întrebat Tatiana. "În general, da, este clar. Dar nu îți recomand să te uiți. Categoric și insistent nu îți recomand. Te rog, Elena," s-a adresat ea prietenei, "poți să te uiți? Sună ca o nebună. Aud și eu. Cred în tine, Oleg, dar vreau să aud și de la o altă persoană în care am încredere." Elena a arătat fermitate de caracter și a decis să nu refuze. "Bine, uită-te singură, apoi nu te plânge," a avertizat Oleg pe soția sa. Elena s-a întors după câteva minute, plângând. "Tatiana, este cu siguranță un băiat. Am văzut. Îți mulțumesc foarte mult că..." Tatiana nu a putut continua. Lacrimile o sufocau.
A rezistat foarte mult și, în cele din urmă, nu a mai suportat șocul. Prietenele călătoreau împreună în mașină și ambele plângeau. Elena nu știa ce să spună, cum să o consoleze pe prietena ei. Ce cuvinte ar putea fi? Tatiana s-a cufundat în gândurile ei. Era complet confuză în legătură cu ceea ce se întâmpla. Am mers aproape 2 ani la cimitir, la acest mormânt și am plâns după fiica mea. Am aprins lumânări pentru odihna sufletului ei. Mama a avut un nou acces de lacrimi. Oleg a cerut Elenei, când s-au îndepărtat, să nu-i ofere prea multe speranțe Tatianei. La urma urmei, nimeni nu a anulat neglijența și neglijența. Poate că nou-născuții au fost confundați în morgă. Poate că a fost și așa. Bărbatul a cerut ca soția să încerce să-i facă Tatianei să înțeleagă că acesta nu este sfârșitul și că sunt posibile diferite variante. Nu există nicio garanție că fiica lui Victor și Tatiana este în viață. Elena încerca cu disperare să găsească cuvintele pentru a exprima această idee. Nu dorea deloc să ia speranța prietenei care se afla în fața ei. Pe de altă parte, cum va fi să speri la cel mai bun și apoi să afli că nu, totuși, fetița a murit? Soțul are dreptate. Elena înțelegea, dar o astfel de discuție nu ar fi fost ușoară pentru nimeni. Tatiana, prietena, încerca din toate puterile să găsească cuvintele care să nu rănească atât de tare, dar toate încercările au fost zadarnice. Nu există cuvinte pentru a atenua o astfel de lovitură. A decis să meargă direct. Înțelegi că aceasta nu este o garanție că fiica ta este în viață. M-am gândit deja că copiii ar fi putut fi confundați în morgă. Fetița mea, poate, zace pur și simplu într-un alt mormânt de copil. Elena s-a uitat cu uimire la prietena ei. Aceste cuvinte erau un exemplu fenomenal de tărie și răbdare. O astfel de conștientizare din partea unei mame în astfel de șoc nu se aștepta de la nimeni. Nu mă prigi așa, te rog. Mă interzic să sper deocamdată. Vei suna la Victor și îi vei povesti totul. Acum cu siguranță nu voi face. Și, de fapt, probabil că nu voi face, până nu obțin informații complete. Oleg va veni, va povesti ce s-a mai aflat, și atunci. Doamne, s-a întrerupt singură, dar investigatorul poate să-l sune? Nu știu, dar acolo este Oleg. El va spune, probabil, va ghici că trebuie să vorbească mai întâi cu tine. Victor este tatăl, el nu a născut. Părerea lui ca părinte este importantă, dar declarațiile lui sunt evident secundare, așa mi se pare. Numai nu în contextul frazelor pe care le-a spus mama lui înainte de moarte. Sincer, și Elena s-a gândit la asta. Dar nu dorea deloc să dezvolte acest subiect. Oleg va veni, poate cu investigatorul, și atunci se va vedea. Prietenele au stat toată ziua și seara la televizor, uitându-se în mod stupid la ecranul albastru. Niciuna dintre ele nu avea vreo idee despre ce se arăta acolo. Dar nu aveau puterea să vorbească. Trebuiau să aștepte, iar asta este de obicei cel mai greu pentru o persoană, mai ales în astfel de stări și cu nervi atât de întinși. În cele din urmă, cineva a sunat la ușă. Femeile au alergat spre ea, fără să se sfătuiască. S-a dovedit că a venit Oleg. Ei bine, ce este? Ce? Soția s-a năpustit asupra lui imediat, iar Tatiana se temea să întrebe și aștepta cuvintele lui ca pe o sentință. Nu era moment de glume, dar am, într-adevăr, 2 vești principale. Tatiana, cu care să încep. Înțeleg în nerăbdarea femeilor, vorbea și se dezbrăca în același timp. Spune-mi cea mai importantă. Fetița mea este în viață? A întrebat ea și s-a oprit, începând să-și recite în gând Tatăl nostru. Asta este vestea proastă. Tatiana s-a oprit, iar apoi întregul ei corp a fost cuprins de o tremurare mare. Până nu știm cu siguranță. Și care este vestea bună? A întrebat Elena pe soțul ei. Că aceasta nu este o întâmplare, ci o crimă intenționată. În acea perioadă nu era cu cine să confunde nou-născutul. Olga era unul dintre copiii de această vârstă din morgă în acel moment. Un început destul de bun care mai mult sau mai puțin încurajează. Și când va exista o înțelegere a ceva mai concret, Elena nu s-a lăsat. Investigatorul este foarte bun. A pus pe toată lumea pe jar. A pus la muncă operativii, eu acolo am ajutat cu ce am putut. Și este clar. Este extrem de probabil ca crimele împotriva minorilor să fie întrebate cu severitate de mâine. Așa că el sapă pământul cu nasul. Am plecat, pentru că am convenit că el va veni imediat la noi cu vești. Am mers să interogheze medicul șef al spitalului unde ai născut, iar acolo un alt investigator a mers să interogheze imediat șefa secției de nașteri. Amândoi au lucrat acolo acum 2 ani pe aceleași funcții. Nu va avea pe cine da vina. Eu acolo, cât am fost,
M-am ocupat de acte. S-a oprit. Fetele dragi, trebuie să stați neapărat în hol. Aș merge în bucătărie. Aș mânca. Mă puteți hrăni? De dimineață nu am avut nimic în gură. Acum voi încălzi totul. Tu spală-te pe mâini și vino. Continuă povestea. Te rog. Soția binevoitoare nu putea să-l lase pe soțul ei la ușă, flămând și pe cale de leșin. Femeile au mers în bucătărie. Elena se ocupa, punea masa, iar Tatiana stătea pe masă și aproape că sărea de nerăbdare. Când Oleg a intrat și a văzut expresiile fetelor, a înțeles că trebuie să mănânce simultan cu discuția, altfel va fi devorat. Fără a mai testa răbdarea nefericiților, a continuat, așezându-se la masă. În general, m-am ocupat de acte, de fișele medicale, de alte documente însoțitoare. Dacă nu intrăm în detalii plictisitoare pentru voi, voi spune așa, acolo documentația nu a fost curățată complet. Mă refer la faptul că, chiar și la prima vedere, în etapa de familiarizare, este evident că acolo se chimie. Te referi la banii bugetari? A întrebat soția, turnând ciorbă în farfurii. Nu, spun că am privit doar documentele medicale. Eu nu sunt specialist ca să mai verific și documentația contabilă. Și nici nu este întrebarea noastră. Am ajutat doar pentru a ne da seama mai repede ce se întâmplă cu copiii. Îți mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc amândurora. Pentru așa ceva nu se mulțumește, Tatiana, bărbatul părea vizibil jenat. În general, în final, a fost clar că acolo sunt nereguli și la unul și la altul. Când investigatorul a intrat în birou, i-am oferit întreaga situație, pentru a avea cu ce să preseze, și am cerut foarte mult să se ocupe în primul rând de copilul tău. Ce va ieși din asta? Nu știu. Sper că cineva dintre ei va ceda și va trăda pe toți. Da, este Dumnezeu. Da, este Dumnezeu, a strigat Elena. Înțelegi, totul se leagă de ei. Fără ei, nu ar fi putut avea loc o fraudă. Și dacă ar fi avut loc o neglijență, atunci și ei ar fi trebuit să fie la curent, ar fi trebuit să ascundă vinovatul și să-și protejeze propriile fese de controale și neplăceri. Așa că principalul lucru este să-i presezi. Sper că toți se vor descurca cu sarcina dată. Bărbatul nu știa cum să liniștească femeile, mai ales că o îngrijora, desigur, pe Tatiana. Fața ei nu exprima deloc emoții, ochii erau goi. Parcă își oprise viața în sine intenționat, înghețând pentru a se păstra cât mai mult. Trei au continuat să mănânce în tăcere. Părea că a trecut o eternitate. Pe ușă deja se făcuse o noapte adâncă, când cineva a sunat la interfon. Nimeni nu avea putere. Oleg s-a dus spre ușă, sperând că este totuși un investigator. Și într-adevăr, acesta era el. Când în bucătărie a intrat un bărbat de vârstă medie, femeile s-au animat cu entuziasm, dorind informații noi, detalii care să lumineze situația. Bună seara, a salutat bărbatul. După el s-a strecurat Oleg și l-a prezentat pe sosit. Acesta este investigatorul, Alexandru Maximovici. Aceasta este soția mea Elena, iar aceasta este prietena noastră de familie și, judecând după tot, victima ta, Tatiana Lvovna. Când formalitățile au fost rezolvate, investigatorii au invitat la masă și au turnat cafea. El a întrebat-o pe Tatiana. Tatiana Lvovna, ești sigură că nu insiști ca discuția să fie confidențială? Desigur, nu. Și te rog să-mi spui pe nume. Bine, voi începe cu cel mai important. Înțeleg cât de greu ți este, dar te rog să nu mă întrerupi. A spus asta atât de serios, privindu-i pe toți, încât toți trei prezenți au dat din cap. Deci, acum știm cu siguranță că copilul tău este o fetiță. Ea este în viață. Alexandru Maximovici a făcut o pauză, probabil se aștepta ca cineva, în special mama, să înceapă să pună întrebări și să-l întrerupă. Acest lucru nu s-a întâmplat. Tatiana a început să plângă și a început să ștergă lacrimile cu mâinile, dar ceilalți au continuat să tacă, sperând evident la continuare și la informații mai detaliate. În general, atât șeful secției, cât și medicul șef au dat aceleași declarații în cazul vostru. Îmi pare rău că trebuie să-ți aduc și vești proaste. În general, acolo s-a întâmplat un lucru după altul și de aceea medicii, dacă îi putem numi așa, au riscat să câștige un ban în plus. Ai născut o fetiță relativ sănătoasă. Da, a fost hipoxie, dar nu atât de gravă încât să ducă la moarte, iar de la tine a fost luată doar pentru o examinare completă, ca măsură de precauție. În sala de naștere vecină, în acel moment, o tânără pe nume Victoria Năștea. A născut un băiețel mort. Acolo a fost ceva intrauterin, dar nu este relevant pentru această discuție. Soacra ta, Galina Alexandrovna, și soțul tău, Victor,
au sugerat fără echivoc că ar fi bine ca copilul tău să fi murit. De ce le-ar păsa? Oleg nu a rezistat și a întrerupt tăcerea. Ca tată a 2 copii, un astfel de comportament al altui tată pur și simplu nu intra în cap. Alexandru Maximovici, cu o privire mută de reproș, s-a uitat la bărbatul care l-a întrerupt, dar a răspuns: cât de mult și-au amintit subiecții mei noi? Galina Alexandruovna a condus procesul. A explicat că Vitenca nu dorea copii și a evitat acest lucru în toate modurile posibile. Și Nora a rămas însărcinată aproape prin înșelăciune. Îmi pare rău, a spus el, adresându-se direct Tatianei, înțeleg că este foarte neplăcut de ascultat. Pot continua? Nu ți-ai schimbat decizia cu privire la confidențialitate. Nu, sunt bine. Te rog, continuă. Tatiana a răspuns cu o voce moartă, absolut fără emoții. Probabil că pentru astăzi limita lor fusese deja atinsă. Galina Alexandrovna se plângea că fiul ei, Vitenca, un om de știință remarcabil, are mari speranțe, dar nu vrea atașamente și responsabilitate. Omul de știință dorea atenție doar pentru el și se temea că soția se va concentra pe copil și îl va uita pe el. Mama lui era complet de acord. Trebuia să lase pe cineva să aibă grijă de fiul ei. Nu știu cât de relevantă este această precizare, dar erau categoric împotriva ca fetița să ajungă în orfelinat. Erau dispuși să plătească bine, dar doar cu garanția că fetița va fi crescută într-o familie bună. Și aici apare o altă mamă, Victoria. De asemenea, au apărut mari dificultăți din cauza că copilul a murit. Așa cum s-a dovedit, ei nu-i păsa personal, dar iubitul ei înstărit era dispus să aibă o familie doar din cauza copilului. Absența lui strica întreaga imagine a vieții dulci de mai departe. Avea nevoie de un copil și era dispusă să plătească bine pentru asta. Adică puzzle-ul s-a potrivit perfect pentru iubitorii întreprinzători. În general, în afară de tine și de acel admirator al Victoriei, toți au câștigat, așa că decizia nu a fost dificilă, așa mi s-a părut. Astfel, mama băiețelului nou născut, Victoria, a plătit pentru copil, iar Victor și Galina Alexandruovna pentru certificatul de deces. Pot să-l sun pe soțul meu? A întrebat brusc Tatiana. Oleg, Elena și Alexandru Maximovici s-au privit. Nimeni nu se aștepta ca acesta să fie primul dorință a mamei. Este inutil, a spus investigatorul. Faptul este că el este deja la departamentul de investigație și dă declarații. Și ce s-a întâmplat cu a doua mamă, Victoria? A întrebat Elena. Ea a murit acum 4 luni într-un accident de mașină, a răspuns bărbatul. 3 perechi de ochi îl priveau cu atenție și așteptau continuarea. În privirea lor se citea clar întrebarea: unde este fetița? Dar fiecare dintre ei se temea să pună această întrebare. Nu te îngrijora, Tatiana Lvovna. Fetița trăiește cu tatăl ei. Ei bine, cu bărbatul pe care ea îl consideră tată. El, probabil, la fel ca și tine, s-a trezit în situația proastă și nu știe nimic. A ținut cuvântul. S-a căsătorit cu mama copilului său. Trăiesc bine? A întrebat Tatiana. Da, el este, într-adevăr, un om foarte înstărit. Eu personal nu l-am văzut, dar băieții care l-au deranjat au spus că este un om normal, chiar inteligent. L-au deranjat? A întrebat Elena. Cei care au venit să-i spună ce s-a întâmplat, să ia explicații, a explicat Oleg. Știți ceva despre fetița mea? Din păcate, doar că este în viață și sănătoasă. Dar cred că pentru tine și asta este deja mult. Ce se va întâmpla acum cu ea? În primul rând, cred că trebuie să vorbești cu Vladimir, soțul Victoriei. Cred că veți găsi o soluție. Dacă nu, soarta fetiței va fi decisă în instanță. Iar lui Victor, ce se va întâmpla pentru toate acestea? A întrebat Elena cu furie. Ce va decide instanța? Ce pedeapsă va fi dată? Nu știu, dar nu este un singur tip de infracțiune. Voi scrie un act de acuzare, iar acesta nu va fi imparțial și formal. Acest lucru pot să-ți promit din partea mea. Va merge la închisoare? A întrebat Tatiana cu groază. La colonie, a corectat Oleg, cred că nu există altă opțiune. Acolo sunt infracțiuni de gravitate medie și grave. Judecătorii noștri sunt femei, dar în principal îl vor urâ în absență. Așteaptă. Ce? Îl compătimești? Și eu îl urăsc. Dar mie milă de el. 5 ani de căsnicie sunt groaznice, dar am început să mă gândesc că l-am provocat eu la asta. El chiar nu dorea copii, dar eu am rămas însărcinată fără să vreau, așa s-a întâmplat. El a vrut să mă facă să scap de copil, dar eu nu am putut să mă omor copilul. Tatiana plângea în liniște.
Oleg îți va confirma că un criminal este întotdeauna provocat de ceva. Așa spun toți, iar victimele lor responsabile își asumă întotdeauna vina. Ești adult. Tatiana Lvovna. A avut o mulțime de opțiuni, în cele din urmă ar fi putut pleca și atât. Nu-l justific, în niciun caz, și nu voi putea niciodată să-l iert. Atâta durere, atâta minciună. Este imposibil. Orice femeie îți va spune, Alexandru Maximovici, este o nenorocire absolută să-ți pierzi copilul. Cel mai rău lucru care se poate întâmpla. Și el mi-a făcut asta cu forța. Practic m-a omorât cu fapta lui mizerabilă. Știi ce este cel mai înfricoșător? Că nu a clintit un deget când am venit să-i spun despre îngrijitoare, despre ce a spus Galina Alexandrovna pe patul de moarte. Cât de mult a devenit minciuna a doua natură, este imposibil de crezut. Apropo, el i-a dat acelei Antoninei, dracului, Mihailovna, lui Victor bani ca să nu vorbească cu Tatiana. Înțeleg corect? A întrebat Oleg, nu știu încă. Nu am discutat personal cu Victor Stepanovici. Și cu această îngrijitoare nu am avut timp. Dar ea nu va păți nimic din punct de vedere al responsabilității legale. Formal, nu are nicio vină. Altceva este că a auzit totul. Și cu siguranță ar fi trebuit să-și dea seama că, dacă se dau bani, bătrânica nu vorbea degeaba, evident că delira. Delirul nu este ascuns, nu este de temut. Și pentru el nu se plătește cu siguranță. Uimitor, Tatiana vorbea singură, că așa, Tatiana, a întrebat prietena. Da, înțelegi, doar Galina Alexandrovna, controlorul lui și principalul său inspirator a murit. Totul, el s-a făcut de râs, practic în aceeași zi. Dacă nu i-ar fi dat bani acelei îngrijitoare, nu i-ar fi cerut să tacă. Probabil că aș fi crezut că totul a fost o agonie și delir. Anume comportamentul și reacția Antoninei Mihailovna m-au făcut să realizez că trebuie să sap. Dacă ar fi vorbit calm, zâmbind, ca și cum nu ar avea nimic de ascuns, probabil că m-aș fi liniștit. Și Victor m-ar fi convins, așa cum știe el, m-ar fi înclinat spre punctul său de vedere. Elena a început să reflecteze în răspuns. Dar, având în vedere că Galina Alexandrovna s-a căit înainte de moarte, chiar și în fața îngrijitoarei, probabil că conștiința ei totuși o chinuia. Iar soțul tău tăcere, ca apa pe rață. Dacă îmi permiteți, a început investigatorul, aș dori încă o cafea. Trebuie să mă întorc la serviciu. Trebuie să stau încă o zi fără somn și odihnă. Desigur, desigur. Elena s-a agitat, ca o bună gospodină. Poate te pot hrăni cu ceva de acasă. Mulțumesc, dar nu mai am timp. E timpul. Tatiana Lvovna, numărul tău îl știu. Te voi suna în zilele următoare și ne vom înțelege că vei veni la mine la departament și vei da declarații scrise. Bine? Desigur. Și ia-ți. Ține. Mâine îți va fi de folos. Se pare că investigatorul a întins o hârtie pe care erau indicate datele complete ale tatălui fetiței ei, adresa, telefonul și numele fetiței, acum o chema Xenia. Alexandru Maximovici a plecat. S-a decis colectiv că tuturor celorlalți le este necesar acum să doarmă. Tatiana, du-te în camera copiilor și încearcă să dormi. Înțeleg, ziua a fost groaznică, complicată, dar mâine vei suna acestui Vladimir și va fi o nouă zi, a îndemnat prietena. Tatiana nu avea de ales. Nu putea să se prezinte la 5 dimineața la un bărbat necunoscut. Era sigură că el se află într-o stare și mai mare de șoc decât ea și că va deranja fetița, dar la asta nu putea să se gândească. Așa că, după sfatul prietenei, s-a târât și s-a dus la culcare. Tatianei i s-a părut că pe un astfel de adrenalină nu va putea să adoarmă, dar după un minut deja sfărăia liniștită. Când a deschis ochii, i s-a părut că a dormit foarte puțin. Dar ceasul de pe perete din camera copiilor arăta aproape prânz. Din bucătărie se auzeau sunete de conversație și mișcare. Tatiana a aruncat o privire și a văzut că Oleg stă la masă, iar Elena gătește micul dejun la aragaz. Oh, bună dimineața! Ne-am trezit de curând, a salutat-o bărbatul. Groaznic, se pare că nu am dormit deloc. Este tot stresul, a intervenit Elena. Du-te în baie, acolo este și periuța de dinți și una de rezervă. Am pus-o pe chiuvetă și am pregătit tot ce ai nevoie. Fă-ți un duș, încearcă să te speli de groaznicul de ieri. Și vino, eu tocmai termin de prăjit brioșele. Să mă spăl de ziua de ieri, a zâmbit Tatiana. Cu toate acestea, s-a retras. La micul dejun nimeni nu a vorbit. Elena i-a interzis lui Oleg să pună întrebări, considerând că prietena are nevoie de odihnă, măcar în cercul prietenilor. I-a interzis soțului,
dar ea însăși nu a rezistat. Vei suna sau te vei duce la Vladimir acesta? Cred că mai întâi voi suna. Nu vreau să-l sperii pe el, nici pe fetița Xenia. Probabil că este într-o stare de șoc. Mă tem să-mi imaginez ce are în cap și ce planuri are pentru viitor. Cel mai probabil, aceste vești l-au lovit ca un duș rece. Nu vreau să-l introduc în și mai mult șoc. Starea lui și atitudinea față de mine vor influența în mare măsură toată viața mea ulterioară. Foarte înțelept, a spus Oleg. Îl urăsc pe Victor pentru că trebuie să mă umilesc în fața unui bărbat necunoscut pentru a mi vedea fiica. Fie că acest bărbat nu este vinovat de nimic, dar eu? Sunt eu vinovată? Pasajul Tatianei a fost întrerupt de un apel. Telefonul ei mobil suna. Numărul nu era salvat, iar ea a răspuns cu precauție. Vă ascult? Bună ziua, Tatiana! Sunt Vladimir. Probabil că deja știți despre mine. Eu sunt tatăl Xeniei. Bună ziua, Vladimir! Da, tocmai mă pregăteam să vă sun. Prietenii se uitau cu ochii mari la Tatiana și încercau să păstreze tăcerea pentru a auzi vocea din difuzor. Voiam să vă propun să ne întâlnim pe un teren neutru. Cred că ne așteaptă multe de discutat. Da, desigur. S-au înțeles să se întâlnească în 2 ore într-o mică cafenea din centru. Ei bine, ce a spus? A întrebat Elena. Nu știu. Foarte cult și politicos, judecând după conversație. Da, și vezi, el a sunat primul. Dar ce vei spune concret? Trebuie să ne întâlnim, să discutăm. Vrei să mergi cu mine? Nu vreau să-l sperii. Nu, trebuie să merg singură. Elena și Oleg erau foarte îngrijorați pentru Tatiana. O astfel de situație nu ai dori-o nici dușmanului. Ei au privit în tăcere cum se pregătește și nu au putut să nu-și reitereze oferta de a merge cu ea la întâlnire, dar Tatiana a refuzat din nou politicos. Voi veni la voi după întâlnire, dacă mă primiți, desigur. În general, pot să stau câteva zile la voi, te rog? Trebuie să mă adun gândurile pentru a mă întoarce în apartamentul unde am trăit atât de mult și să conștientizez ce fel de om s-a dovedit a fi soțul meu. Ce vorbești? Desigur. Mai ales că deja au început vacanțele și copiii au plecat cu bunicii la țară să se odihnească. Camera lor este complet liberă. Elena se bucura de ocazia de a oferi măcar un ajutor prietenei. Poate ar trebui să cer liber de la muncă mâine? Am schimbul, dar pot să mă schimb. Mulțumesc! Este foarte valoros, într-adevăr. Hai să decidem asta după întâlnirea cu Vladimir. Înțeleg că, conform regulilor bunului simț, ar trebui să refuz, dar mă tem prea mult să rămân singură dacă totul va decurge groaznic. Oprește-te! Regulile bunului simț au înnebunit complet. Te aștept acasă. Doar voi ieși la magazin pentru o jumătate de oră și voi fi ca un soldat. Dacă este ceva, sună-mă. Voi veni și te voi lua. Tatiana era ca pe ace. Un bărbat necunoscut, ce să aștepte de la el? Era imposibil să-și imagineze starea lui. Să afli într-un minut că soția este ultima ticăloasă, că s-a căsătorit, practic a cumpărat un copil și că a crescut timp de 2 ani un copil străin. Este o lovitură colosală pentru oricine. Cu aceste gânduri, Tatiana se îndrepta spre cafenea, unde era programată întâlnirea, a intrat și s-a uitat în jur. A înțeles imediat cine o aștepta. Singur la o masă stătea un bărbat și se uita spre ușă. La prima vedere, avea între 40 și 50 de ani. Dar bărbatul arăta solid și îngrijit, destul de simpatic. Cu ochiul liber se putea vedea că are bani. I-a trecut imediat prin minte cum voi da în judecată dacă va fi cazul. A încercat imediat să alunge acest gând, căci nu totul era pierdut. Există probabilitatea ca el să-i dea pur și simplu pe Xenia, să nu vrea să crească un copil străin. S-a apropiat de masa lui, iar bărbatul s-a ridicat imediat și s-a adresat ei. Tatiana Lvovna? Da, bună ziua, Vladimir Nicolaevic. Mă poți numi pe nume. Poți să te așezi. Vrei ceva? Deja am făcut o comandă pe gustul meu. Sunt sigur că vom vorbi mult. Nu, mulțumesc. În ultimele zile nu am avut timp nici să dorm, nici să mănânc. Înțeleg. Cum ai aflat? Tatiana i-a povestit pe scurt povestea ei despre soacra moartă, îngrijitoare și ajutorul prietenilor. Și ți-au spus polițiștii? Da, aseară. Nu-mi pot imagina cât de greu ți este. Cred că nu mai greu decât ție să-ți imaginezi că fetița ta a murit. Da, vreau să-ți exprim cele mai sincere condoleanțe, căci ți s-a spus despre fiul tău. Mulțumesc, mi-au spus totul. Da. A tăcut. Îmi pare rău,
Tatiana a decis să ia taurul de coarne. Nu știu cum să vorbesc despre asta, dar tu crești fiica mea. Ai gânduri despre viitorul ei? Am crezut că trebuie să decid asta cu tine. Sunt foarte bucuroasă să aud asta. Cu toate acestea, ce gânduri ai personal? Îmi pare rău că sunt atât de insistentă, dar nu te cunosc deloc. Dar s-a întâmplat că acum ești o persoană foarte importantă în viața mea și înțeleg perfect că viața mea viitoare depinde acum complet de voința ta. Vrei să-mi iei Xenia? Vladimir a întrebat atât de brusc, încât femeia a rămas perplexă. M-am gândit că cel mai rău lucru pe care îl putem face este să mergem în instanță și să ne luptăm pentru copil. Așa că, în primul rând, aș dori să găsim un consens. Și dacă nu reușim să ne înțelegem, nu s-a putut abține și a început să plângă, atunci nu știu, de fapt. Ei bine, cred că și eu. Și apreciez foarte mult că ești o persoană care se teme să pună întrebarea directă, răspunsul căreia, sunt sigur, te îngrijorează. Voi răspunde eu. Deși s-a dovedit că Xenia nu este copilul meu biologic, nu am de gând să renunț la ea. Tatiana abia s-a putut stăpâni. S-a întâmplat cel mai rău, mai bine zis, ceea ce se află pe locul 2 după moarte. Femeia nu putea găsi cuvintele să formuleze întrebări noi. Între timp, la masă s-a apropiat o chelneriță și a pus ceva pe masă, chiar a pus o întrebare. Nici el, nici răspunsul lui Vladimir Tatiana nu le-a auzit. Ochii erau umpluți de lacrimi, iar în urechi se auzea un zumzet. Când chelnerița s-a îndepărtat, Vladimir s-a adresat Tatianei. Mă auzi? A dat din cap. Probabil că am formulat groaznic, îmi pare rău, dar această discuție mi este foarte greu. Voiam să spun că vreau să particip la viața fiicei mele și nu o voi părăsi niciodată. Tatiana a ridicat privirea cu speranță de la podea și l-a privit pe bărbat. Aștepta și se temea de continuare. Evident, consider că sunt obligat să-ți dau Xenia, dacă vrei, desigur. Dar insist că vreau să rămân tatăl ei, chiar și duminica. Tatiana nu-și credea urechilor. Cu un minut înainte, trăia o profundă durere, încerca să se împace cu ceea ce o aștepta, iar acum. De fapt, tatăl biologic al Xeniei acum așteaptă o condamnare. Am înțeles corect? Așa mi-a spus ieri investigatorul. Da, Tatiana abia găsea puterea să vorbească, iar tu îi vei lua drepturile părintești. Ce? Dar eu nu le am nici eu. Sincer, nu sunt foarte familiarizată cu subtilitățile juridice. Trebuie să merg la un avocat pentru o consultare. La firma mea există un întreg departament. Dacă vrei, te rog, poți să te adresezi. Vladimir Nicolaevic, îmi pare rău, vreau să-mi fixez în minte ceea ce se întâmplă. Poți să-mi spui punct cu punct ce condiții ai, ce vrei. Dar, în ideal, dacă nu te deranjează, aș dori ca tu să iei tatălui tău drepturile părintești. Așa mi s-a spus, nu vor fi dificultăți în acest sens. Având în vedere ce infracțiune a comis și argumentele sale, îmi pare rău, mi s-a spus. Tatiana a dat din cap. Desigur, mi-ar plăcea foarte mult să păstrez oficial paternitatea, pentru a ajuta Xenia să fie aproape, să o cresc. Ai putea să mergi pe asta? Dar eu nu văd motive să iau copilului pe cineva care o iubește și vrea să aibă grijă de ea. Asta nu este prea mult. Mai ales că voi fi mamă singură. Evident, mă voi despărți de Victor. Nu se pune problema de a păstra relațiile. Mă bucur să aud asta. Dacă am decis că amândoi, în principiu, suntem gata să facem concesii și suntem gata să colaborăm, aș dori foarte mult să o văd pe Xenia. Te rog, a adăugat ea în șoaptă. Desigur. Vrei să mergem chiar acum? Foarte. Vladimir Nicolaevic a plătit nota și a condus-o pe Tatiana la mașina lui. Așa cum se cuvine, a deschis ușa pentru ea și a ajutat-o să se așeze. Galant și foarte educat, nu-i așa? Tatiana se temea să vorbească cu el. De ceva, a decis că Vladimir ar putea să se răzgândească și să nu-i arate Xenia, așa că a stat tăcut ca un șoarece. El a început conversația. Cum ai numit-o? Vrei să-i schimbi numele? Doamne ferește, Tatiana nu se aștepta la o astfel de întrebare și nu se gândea deloc la astfel de detalii. De ce? Oricum, eu nu te cunosc deloc. Pur și simplu aș dori ca acest nume să rămână. Eu însumi am numit-o pe Xenia în onoarea mamei mele și mi-ar plăcea foarte mult dacă numele ar rămâne. Nu-i trecuse prin minte să schimbe numele copilului, nici prenumele, nici numele de familie. Bărbatul s-a uitat la Tatiana cu uimire. Înțelegeți, am trăit aproape 2 ani și am crezut că nu există. Nu-mi pasă deloc de nume. Doamne, sunt niște prostii. Parcă mi s-a dat o a doua șansă în viață. Chiar dacă lăsăm emoțiile deoparte și privim pragmatic,
Mă despart și nu voi lăsa numele soțului și patronimul lui, nu voi da niciodată. Asta e adevărat. O altă întrebare de zi cu zi, dar care necesită explicații. Înțelegeți-mă corect. Te voi întrerupe. Îmi pare rău. Dacă am decis deja că vom fi părinții unui copil comun, cred că ar trebui să ne eliberăm de obiceiul de a ne cere scuze tot timpul. Pur și simplu întreabă. Bine, ce lucrezi și ai locuință proprie? Este clar de ce te îngrijorează atât de mult. Am trăit cu soțul și soacra în apartamentul lor uriaș. Acum, probabil, mă voi muta în al meu. L-am primit de la părinți, acum îl închiriez. Am un apartament decent, spațios. Cât despre muncă, predau la universitate. Acum sunt în concediu, trebuia să am grijă de soacra mea, care era grav bolnavă. Nu te îngrijora, sunt un membru social adaptat al societății, voi putea să-mi întrețin fetița. Pentru asta nu mă îngrijorez deloc. În acest sens, te voi ajuta, doar vreau să te cunosc puțin mai bine. Iată-ne și am ajuns. S-a oprit în fața unei vile luxoase, dar toată această aparență nu o interesa deloc pe Tatiana. Vrea să-și vadă fiica. Inima îi bătea cu putere și era gata să-i sară din piept. Se întâmplă oare asta cu adevărat? Tatiana se temea să creadă în fericirea ei. Nu trecuseră nici 24 de ore de când a aflat că fetița ei este în viață și acum o va vedea. Vladimir Nicolaevici a deschis ușa și a lăsat-o pe Tatiana să intre. A auzit imediat o voce de copil și râsete. Părea că inima îi strângea și mai tare. A văzut-o aproape imediat pe Xenia. Aceasta, probabil, se juca pe podea în sufragerie cu Bona. Ce îngeraș era! Frumoasă și imposibilă, cu bucle aurii. Fetița a văzut că cineva a intrat și a alergat spre ușă. Văzându-le pe Vladimir, a strigat foarte bine, pronunțând toate sunetele tată. Tata a venit! Fetița a sărit și l-a îmbrățișat pe bărbat la picioare. El zâmbea atât de mult. Tatiana a văzut cât de mult o iubește pe Xenia. Astfel de emoții nu pot fi falsificate. A luat fetița în brațe și a adus-o aproape de el, arătându-i pe Tatiana. Xenia, uite cine este! Aceasta este mama? Fetița se uita la femeie cu o privire naivă și surprinsă, plângând. Bună, Xenia, am venit să mă cunosc cu tine. Eu sunt Tatiana, mama ta. Fetița a scos un strigăt de bucurie și a întins mânuțele spre femeie. Pot? A întrebat Tatiana lui Vladimir. Ei bine, dacă doamna cere, a spus el, dând din cap spre Xenia și zâmbind larg. Se părea că aceasta era cea mai fericită zi din viața Tatianei. Râdea atât de mult cu fetița. Atât de minunată, curioasă, amuzantă, foarte dezvoltată pentru vârsta ei. Îi va împlini în curând 2 ani. Bona a dus-o pe Xenia la masă, iar Vladimir și Tatiana trebuiau să rămână singuri și să discute. Este atât de minunată. Pur și simplu un îngeraș. Bucuria izbucnea din Tatiana. Așa este. Și cum a înțeles imediat că eu sunt mama ei? Pur și simplu, după moartea Victoriei, a început să-i suspecteze pe toți în acest sens. Dacă sunt sinceră, Xenia nu o cunoștea foarte bine. Aceasta nu s-a interesat deloc de copil. Tatiana, vrei să o iei acasă? Nu imediat. S-a obișnuit atât de mult cu tine, trebuie să se obișnuiască cu mine și să vrea să vină cu mine. Cel mai important este să nu-i fac rău psihicului Xeniei. Pot veni la tine acasă, dacă mă lași. Dacă nu, atunci Bona ar putea să o aducă la locul de joacă, de exemplu, pentru a ne întâlni. Propun o altă variantă. După cum vezi, casa este uriașă. Tu ai spus că în apartamentul tău sunt chiriași. Poți să locuiești aici și să te întâlnești cu Xenia în fiecare zi. Este foarte tentant, dar nu vreau să te deranjez deloc. Oprește-te! Chiar dacă vrei, nu vei reuși. Uită-te la dimensiunea casei. Este puțin probabil să ne întâlnim frecvent. Ei bine, atunci voi accepta. Din cauza Xeniei și a posibilității de a o vedea atât de des, nu pot refuza. Conștiința striga și se certa cu inima de mamă mult mai puternic. Tatiana zâmbea. Ce conștiință te ceartă? Este în interesul meu și... Vreau să te cunosc mai bine. Vreau să o văd pe Xenia lângă tine, să mă asigur că totul va fi bine cu tine. Și voi petrece și mai mult timp cu ea. Vladimir Nicolaevici era pe punctul de a plânge. Lacrimile îi stăteau în ochi. Se vedea că o iubește infinit pe Xenia și nu vrea să o lase să plece. Ei bine, acum că am decis totul, hai să te duc înapoi în oraș, trebuie să-ți aduni lucrurile. Acum locuiesc la o prietenă, nu vreau să mă întorc în apartamentul soțului.
Se poate înțelege, a dat din cap. Dacă se poate, voi merge la ea, voi dormi acolo, iar mâine dimineața voi aduna lucrurile de acasă. S-a oprit. Nu mai voia să numească acel loc acasă. În general, undeva în jurul prânzului voi veni aici cu lucrurile. Desigur. Numai că nu tu vei veni, ci șoferul meu te va lua și te va aduce. De ce ai căra lucruri grele? Dar dacă insiști, insist. Vladimir Nicolaevic a dus-o pe Tatiana la casa prietenei ei, iar ei s-au înțeles asupra unei ore precise pentru a doua zi. Nu-i plăcea deloc să-l facă pe șofer să aștepte. Vladimir a fost surprins de pedanteria și responsabilitatea ei, dar nu a contestat. Tatiana a intrat pe scările casei prietenei, ochii ei străluceau. Se pare că Elena nu-și găsea locul, a deschis ușa instantaneu. Ei bine, cum? Povestește. Chiar nu i-a dat prietenei timp să respire, s-a năpustit asupra ei. Nu vei crede. Elena a forțat-o să-i povestească totul în cele mai mici detalii, aproape în personaje, tot ce s-a întâmplat la întâlnire. M-am temut atât de mult când a spus că nu va renunța la Xenia. Mi s-a părut că inima mi se va opri. Și ai decis să te muți la el? Xenia. Elena. Am o altă variantă. Vreau să fiu cu fiica mea 24 de ore din 24. Nu pot să o iau acum de la Vladimir Nicolaevic. O iubește atât de mult. Ar fi o traumă. Așa că, dacă el mi-a oferit această oportunitate, o voi accepta cu bucurie. Și el însuși cum ți se pare? Normal? Da, deocamdată nu știu. Am trăit atât de mulți ani cu Victor și am crezut că este normal. Și apoi, într-o zi, s-a dovedit. Mă tem să fac prognoze. Poate fi orice, dar el o iubește foarte mult pe Xenia, se vede, iar ea îl adoră. Așa că el nu i-a făcut nimic rău. Pentru mine, asta este mai mult decât suficient. Și chiar vrei să-l scrii tatăl Xeniei? Alo, Elena, el mă va scrie pe mine mamă. Aici este voința lui bună, nu a mea. Am văzut mașina și casa lui. Elena. Are atât de mulți bani. Nu voi câștiga niciodată în instanță, așa că trebuie să dau din cap ca un păpușă chineză și să-i sărut mâinile. Ei bine, asta este deja prea mult. Nimeni nu mă va înțelege, și slavă Domnului, că mi-a returnat cel mai prețios lucru, cel mai important din viața mea. Dacă el nu mă va înșela și îmi va oferi ocazia să fiu aproape de fiica mea, nu mai am nevoie de nimic. Ca femeie și ca om, Elena s-a revoltat împotriva comportamentului prietenei. Considera că o astfel de recunoștință este, de asemenea, excesivă, dar ca mamă înțelegea tot ce făcea Tatiana. A doua zi, mulțumindu-le prietenilor, Tatiana a mers în apartamentul lui Victor pentru a-și aduna toate lucrurile. Voia să creadă că nimic nu o va mai face să pășească din nou în acea casă, așa cum fusese convenit, exact la ora stabilită. La apartament a sunat. Era șoferul lui Vladimir Nicolaevic. Un tânăr drăguț a ajutat-o pe Tatiana cu tot ce avea nevoie și a dus-o în noua ei casă. Tatiana mergea și nu-și credea fericirea. Va locui cu fiica ei. Când mergea în mașină spre viitorul ei, gândea naiv că în câteva luni, maximum jumătate de an, se va muta la ea, va trăi cu Xenia singură și nimeni nu le va perturba liniștea dorită. Dar putem doar să presupunem, iar Dumnezeu dispune. Cu ajutorul lui Vladimir Nicolaevic, Tatiana a obținut rapid divorțul și s-a căsătorit imediat. Așa cum au spus avocații, acesta este cel mai simplu mod de a o legaliza pe Tatiana în viața Xeniei. Se părea că este doar pentru adopție, pentru a obține un document oficial că Tatiana este mama Xeniei. Se părea că totul este temporar, iar căsătoria era fictivă. Dar de atunci au trecut aproape 3 ani. Xenia este fericită și nu știe povestea monstruoasă a venirii ei pe lume și a primilor ani de viață, că bunica ei și tatăl ei biologic sunt monștri și cei mai adevărați trădătorii. Xenia crește într-o familie completă, unde mama și tata sunt împreună și se iubesc foarte mult.